Compania Rogob este cea mai mare întreprindere de procesare a cărnii din Republica Moldova. La momentul dat, noi producem și comercializăm produsele noastre în circa 3500 de puncte de comercializare care aparțin distribuitorilor noștri și partenerilor noștri și în rețeaua noastră de magazine proprii, formate din 15 magazine. Compania noastră a fost fondată în anul 1997. Parcursul istoriei sale am avut câteva versiuni ale site-ului. Precedenta versiune a site-ului a fost elaborată, cred că vreo 3 ani în urmă. Era un site catalog a produselor noastre, care, ca urmare a modificării stilului companiei sau stilului corporativ, am avut necesitatea de a-l schimba și iată această colaborare cu Webus pe care am avut-o a fost taman în această perioadă când am făcut acest restyling a imaginii companiei. Colaborarea noastră a fost una fructuoasă. Băieții de la Webus ne-au ajutat în primul rând să definim caietul de sarcini pentru site-ul companiei, ei fiind mai experimentați și înțelegând trendurile de dezvoltare a web-ului mai bine decât noi. Compania este una tânără, băieții știu ce fac, vin întotdeauna cu soluții și cu sfaturi pentru a atinge mai bine rezultatele pe care le-ați spus. Chiar din contra pot să vă recomande soluții la care voi nu v-ați așteptați sau niște sarcini sau țeluri pe care puteți să le atingeți prin intermediul instrumentelor online. Site-ul nou ne-a permis să avem o activitate online mai sporită, pentru că toate campaniile media pe care le organizam până la acest site nu includeau și parte de online. Din momentul în care a apărut site-ul nou, am început și o activitate mai prodigioasă pe partea de online și toate campaniile pe care le avem le dublăm și pe online, astfel valorificând și partea aia de consumatori care se informează de pe internet. Cu siguranță, chiar și-am recomandat deja până acum câțiva parteneri care s-au adresat pentru o recomandare și cu siguranță sunt profesioniști în domeniul lor.